Dacă răspunzi, pierzi. Dacă întrebi, vinzi. Majoritatea vânzătorilor cred că trebuie să aibă toate răspunsurile pregătite. Greșit. Când doar răspunzi, clientul conduce. Pune prețul la îndoială, produsul la îndoială, pe tine la îndoială și tu ești mereu în defensivă. Adevăratul closer nu răspunde la tot, pune întrebări. Ce te-ar face pe tine să spui da acum? Ce pierzi dacă amâni? Ce ar însemna pentru tine să rezolvi problema asta azi? Întrebările mută controlul, îți arată obiecțiile reale și îți deschid drumul spre vânzare. Cei mai mulți cred că vânzarea e despre răspunsuri. Tocmai de aia pierd. Poziția inițială face jocul, restul e teatru. În vânzări și în negociere, totul se decide la început, nu la final. Dacă intri slab, cu poziție joasă, tot jocul e compromis. Clientul simte și tu rămâi să joci teatru, să explici, să justifici, să te rogi și tot pierzi. Regula e simplă, stabilește cadrul din prima secundă. Cine conduce discuția? Care sunt regulile? Care e valoarea ta? Dacă ai intrat cu poziție puternică, controlul e al tău. Dacă nu, restul e doar spectacol ieftin. Cei mai mulți joacă teatru și se miră că pierd. Eu setez scena din start.